Conform studiilor prezentate de Greenpeace, termocentrala Enel de la Galați va provoca anual moartea prematură a 40 de persoane și pierde de 235 de milioane de euro. Este foarte important ca locuitorii orașului să știe că acest proiect va impune o serie de riscuri importante de sănătate, de mediu, precum și neajunsuri de ordin economic. Este iarăși foarte important ca gălățenii să știe că vor putea interveni pentru oprirea acestui proiect, dacă vor decide să facă acest lucru, în cadrul ședințelor de consultare publică, obligatorii pentru obținerea acordului de mediu. Pe durata celor 40 de ani de funcționare, termocentrala va genera emisii de sute de mii de tone de substanțe poluante. Astfel, oxizi de azot, oxizi de sulf și pulberi în suspensie, pe termen lung, vor cauza afecțiuni cerebrale, afecțiuni cardiovasculare și, desigur, afecțiuni pulmonare. Iarăși, pe partea economică, gălățenii trebuie să știe că acest oraș nu va oferi orașului termoficare. Mai exact, pe timp de iarnă, termocentrala nu va oferi căldură gălățenilor. De asemenea, foarte important este faptul că întreaga cantitate de cărbune care va folosi drept combustibil la această termocentrală va proveni din import, din Ucraina și nu din Valea Jiului. Așa că voluntarii Greenpeace au revenit la Galați pentru a conștientiza locuitorii de bilanțul teribil al efectelor termocentralei Enel. Au construit o machetă a acesteia, lângă care au pus un stand cu materiale informative și au stat de vorbă cu oamenii care s-au dovedit foarte receptivi la ideea de implicare pentru oprirea proiectului. Nu prea aș avea părere bună că din astea multă lume suferă din cauza bolilor care apar pe parcurs. Veți merge la consultarea publică să vă spuneți punctul de vedere? Da, aș merge ca să ne întrunim cu toții să facem o campanie împotriva acestor centrale care nu trebuie consultat în primul rând cetățenii și ca să fie de acord cu așa ceva. Nu, chiar nu-mi place. Veți merge la consultarea publică atunci când va fi? Nu sunt din regiune, dar dacă ar fi să mi se ceară votul, n-aș vrea să fie construită. În principiu nu. Veți merge dacă se va face o consultare publică să vă spuneți punctul de vedere? Da. Este a doua campanie de informare derulată de Greenpeace la Galați pe tema termocentralei Enel, după cea care a avut loc în luna mai a acestui an.